Salut băieți și fete, eu sunt Ianis și astăzi o să fac un videoclip cu Roblox, primul videoclip al meu pe YouTube. Și sunt împreună aici cu colegul meu Adi. Salut! Așa, e mai greu că vorbesc pe telefon și nu știu dacă se aude. Da, zi salut. Și ne jucăm Rainbow Friend. Da. O să revenim când ne bagă în lobby acolo. Am revenit din joc și aici este destul de simplu. Trebuie să adunăm și să ne ferim din monștri. Așa. Bă, dar stai grijă să nu vorbești urât, că... Nu vorbesc. E canal friendly. Ca Hate Pink. Nu jur. Da, din realitate în jur de Nu este adevărat, minte, nu-l credeți? Dacă mă aud? Păi nu știu dacă l-au zis pe Adi. Dar o să mă uit eu după aceea. Fugi, bă, nu! Mă prinde! Bă, să fac ce te las să mă prindă. Nu jura tu, bă! Bă, nu jura tu! Avem o grămadă de cum. Bă, să nu juri tu! Nu! Așa. Nu. Noi ne certăm să nu jurăm, sincer. E canal friendly. Ce? Este cumva băga mea fitură? Nu știu, dar nu e în legătură. Să nu juri de la. Așa. Nu. Am mai găsit un cub. Cum niciodată? Nu știu dacă o să postez astăzi 2 videoclipuri. Bă, adică cred că postăm 2 videoclipuri astăzi. Eu postez cel puțin 2. Să vă duceți și la canalul lui Adi, să fac un videoclip cu canalul lui, să-i dați și lui un follow. Pui canalul în descriere. Păi nu știu cum. E căutăm după aia. Da, noi suntem la început, nu ne luați în serios. Adi, ai cumva vreun cub? Am nimica. Da, am eu un cub. Da, o să devină din ce în ce mai greu, dar eu sunt profesionist, pro player. Da. Bă, intrai fix în el și nu mă lua. Zice lumea că am hack. Ce trebuie să mă ajungea când vede și intrai în el, dar mă tăpui repede, nu înțeleg cum nu mă lua. M-a văzut din nou. Uitați-l acolo în spate. Îmi vine după mine. Așa. Cred că dacă pun cubul, oricum, dacă nu o să se audă, o să vorbim pe Discord de acum. Am pus, gata. Așa. Prima rundă este gata. Și da, dacă murim o să reluăm, adică o să pun pauză și na, o să revenim cu meciul din nou. Sau dacă moare Adi, nu mai punem pauză, continui fără el. Ce? Vezi că pornește ceva. Da, și am terminat de 4 ori jocul. Adi de 3. Eu de 3. Și da. Nu știu dacă se aude, dacă nu se aude, el este cu mine. Vă mai repet o dată și dacă nu o să se audă, de acum o să încep să... Oricum, acum e primul videoclip și nu mi-am descărcat Discord pe tabletă. O să încep să instalez asta, Discord-ul și vorbim pe Dis. Cred că o să se audă pe Dis, mie 100. Am testat eu când făceam videoclipuri. Nu merge. Nu se știe, lasă. Mai încercăm. Nu contează. Așa, runda a doua e mai greu pentru că vine încă un monstru și acest monstru este surd. E mut, nu surd. Dar dacă ești cutie și vine la tine, poate să te ia prin cutie. Am pățit-o. De vreo 2 ori am pățit-o. Deci pro player și știu să vină.
Eu urc la etaj. Așa. Și da. Vă zic încă o dată, este primul meu videoclip și o să fie mai greu la început, până, na. Până încep și eu așa ușor să încep mai bine cu YouTube. Am și un canal de TikTok, așa că aș aprecia dacă ați da și acolo un follow. O să-l pun în descriere dacă mă prind cum să-l pun. Și o să-i pun și canalul lui Adi în descriere. Dacă pot să-l pun și nu știu cum. Le-a pus eu, mai trebuie 5. Mai trebuie 5. Era frica pe ceva de acolo. Nu știu, bă, da. Mai întâlnim fața pe albastră. A, lasă că m-a văzut pe mine, bă. Da, pe fugigem de mult. Mă scăpai. Păi și-o scăpai. Așa. Eu nu aici. Îl găsi pe la verde. Aoleu, să nu te pui cutie să treacă prin fața ta. Câte ai? N-am niciuna că le pus aici. Ma, îl văzui pe la verde. Dacă faci zgomul ăsta verde, ăsta vine după tine. Dar nu știu cine are ungile, că mai ne trebuie 2. Dar eu cred că sunt ăștia cu cutiile, sincer. Păi nu am în centru. Aia cu cutiile. Crede. Decât 2 în centru. Da, revenim când se termină runda, că e nasol. Bă, era să închei videoclipul la 7 minute. Și trebuia să reluăm. Bă, asta e cea mai grea viață de YouTuber. Lua pe 1. Dar cine? Lua pe cine? Bă, dar să vezi când o să vină mami. Bă, Chiar m-am întâlnit față cu albastră. Tu trebuie să stai neapărat când pleacă mami să faci ăsta. Hai dă capul meu. bă, și știi ce va mai fi nasol? Ăsta. Cum fac eu... Aia, poza aia șmecheră de la început, bă. Cum face X-Lader. Adică, fii atent, eu mă gândit la o poză care ar fi șmecheră. Pun... Dar ce capul de acolo? Mă pun pe mine cu poza cu Rainbow Friends, bă. Înțelesești? Da, te duci tu la ea? Hai că nu mai merg. Trecu ăla verde prin centru. E în centru. Bă! După dacă știam că ești aici, păi mă duceam eu. Ce era să mă ia? Era să mă ia. Bă! Da? Râdeți de aia din comentarii. Râdeți, ziceți, ha, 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 ha. E noob. Mă întâlni față în față, tu intrai prin el și mă omoră. Mai omoră pe cineva. Văzut. Mă duc acum să iau ultima aia. Bă! Eu și uitai că pus să-i pauză, bă, dacă mă crezi. E bine. Hai că pornesc acum. Gata, aproape terminăm runda. Râdeți de din comentarii că s-a dus. L-a omorât. Ești în față. Da. Și da. Știu că postează mult mai mulți Rainbow Friends, dar merge acolo pe canal un episod.
deschid Dragon Bake. Pace. Ia să vedem. De la 2000. Și eu deschid acum. Ia să vedem ce pică în exclusivitate. Un pic cum. Îmi pică cutia care o am. Și nu-mi dete mai absolut nimic. E bine. Bă, s-a băgat cutii noi pe shop, bă. Nu. La 1500, la 1750, la 7500. Suntem cu ceva pro player care mor. Adică au mai terminat și ei de câteva ori. Ia, Da. de pe la putere? Da. Ok. Să știți că când începe școala, nu știu dacă o să postez zilnic. Că fac după masă că e școala în reparații și da, e nasol cu școala în reparații. Și vin seara, nu știu dacă postez. Adică aș putea să filmez în avans, sâmbătă și duminica sau acum în zilele ăștia. Da. Aș putea să postez și dimineața. Adică pregătesc videoclipul și îl postez. Că aș putea pentru că na. Până la 12 nu fac nimic. Sau când plec eu la 11. Cât timp de videoclipul? Videoclipul o să-l postez după ce terminăm, adică mai stau puțin. Să știți că eu nu știu să fac thumbnail-uri și da. Mov! E și ăla verde. Acum mai nasol că o să vină ăsta portocaliu. Și merge pe aici. Și e nasol. Rău de tot, nasol. Adi, vezi că-ți faci urât. Dacă e ceva, oprește și tu microfonul. Vezi că face urât, foșnește. Și dacă e, mai oprește și tu microfonul. Păi, sorry. Plec să zic că se desfac ceva și mă întorc. Ok. Sorry, că... Nu-i nimic. Da, și așa aș precia enorm de mult dacă mi-ați dat și mie un like și un subscribe. Da. Na. Că nu e un sport extrem. Da, l-a luat pe unul. Da. Aș putea să fac schema din Berceni. Dar nu mă risc. Pune pauză că să nu mai dureze așa mult pentru ei. Da, revin după ce se termină, că aici e decât de stat. Ia uitați-l. Ia uitați cum trece. O luau pe una la ușe, bă! În direct? Bă, văzui cum o lua, era lângă la ușă. El intrase pe ușă și o lua direct. Da, bă, și o să pot să pun și facecam dacă vreau aici. Facecam-ul faci tu la 50 de urmăritori, 60. Ia uite, 60. Am zis? 100. Măcar. Gata, am revenit. Să zicem că dacă faci 10 like-uri la videoclipul ăsta. Hai, că cu 10 like-uri. Dacă facem 20 de like-uri, dacă facem 20 de like-uri la videoclipul acesta, fac videoclipuri, unele videoclipuri cu fața mea, vreți? Să-mi scrieți în comentarii dacă vreți. Că așa n-are sens să bag și voi nu vreți. Așa, dacă vreți și voi, pun fața aici. Ca ai silent. Găsi încă una. Ai Pilot. N-am nimic, sincer, cu ai silent. Nici eu. Mai mă uit la el, dar nu prea mai m-am uitat în ultimul timp, sincer. Nici eu cred că am o lună de când o lună, două, chiar aproape 3 cred că de când m-am uitat la... Mă prinde, ajutor!
criminalul. Mi-ai omorât colegul, criminalule, prietenul, colegul. Da, se pare că ăștia nu mai... Te rog eu frumos, că m-a omorât. Așa, revenim când... Na. Că na, nu găsim ăștia. Fac mișto, da, fac și eu pe videoclip. Îi facem ce de voi după aia, că m-a omorât. Îi fac, dar mai trebuie una. Bă, ăștia stau numai afeca, mă lasă numai pe mine. Iar vine ăla. Știi ce e nasol, bă, după? Că trebuie să stau 20 de minute să mă uit. Să văd dacă e și bine. Bă, să nu ții degetul la difuzor, că nu o să se audă. O să se audă mandat. Bă, dacă mă crezi, nici nu știu unde e difuzorul. Vezi după aia cum se aude. Nu, că cred că se aude bine. Bă, dar nu știu cine l-are pe ultimul. Uite. N-are nimeni, în spate cu. Ah. Plus că, fii atent, ăștia dacă nu le găsiți, își mută locația ca să fie mai ușor pentru tine. Porne și videoclipul. Am revenit că l-au pus aici. Ori era aici și... Eu nu-l văzui. Trecui pe lângă el și nu-l văzui. Da. Intrai fix în el. Noroc! Noroc, chior. Noroc, chior, chior. Chiar foarte chior. Aoleu! Ce mă sperai? Bine că e orb. Că dacă nu... Bine, mă. Haideți că acum fac cu bateriile. Și după vă arăt finalul magic. Revin când se termină ăștia. Sunt băiatul prețios, vopsită roz. Cred că las cu lanterna. Haideți că asta s-a terminat timpul și acum vă arăt și vă. Finalul merită toți bani. Nu ăsta-i finalul, mai e. Mai e, da, finalul. Mai puțin. Finalul merită toți banii. Puteți să faceți mișto de... Oare cine? De el, albastru. Puteți să faceți mișto de el. O să las cu lanternele că e mult mai creepy. E mult mai creepy, ia uitați. Brrrr. E creepy. Bine, nu e creepy. Nici nu știu dacă se vede bine pe videoclip. Așa că... Bă, prieten, că dacă ești mort, se vede ca și cum sunt luminile aprinse. Știu. Uitați o baterie. Acum se vede 100% bine, pentru că ia uitați ce bine se vede. Și o văd bine. Nu știu de voi dacă vedeți cum văd eu, dar mie mi-arată foarte, foarte bine. Ecran, nu. Aici nu e nimic, am 3 baterii, mai trebuie 6. Mă luau. Da. Mă, stai din cap. Îmi sări în cap, mă vreau să sar de acolo. Ăștia stau afeca. Eu. Da, cam atât a fost cu videoclipul, că nu mai am chef, sincer, deloc. Îmi durează mult. Așa că o să mai vină un videoclip astăzi sau două. Nu știu, dar îmi place acum să filmez. Și da, dacă vreți să vă jucați jocul, o să vă arăt acum cum se numește. Acesta este jocul. Dați-l. Și da. Pa!
stați puțin că e mai greu la început.